Bună și bine v-am găsit la un nou episod din PC Build. Astăzi este sâmbătă și episodul acesta e filmat sâmbătă și apare sâmbătă. Ne va apărea un nou episod și peste câteva zile din nou un episod de unboxing. Nu vă zic la ce e surpriză. S-a lansat o placă video nouă care e cea mai bună din lume și veți vedea mai în episod cu ei. S-a lansat de la AMD R5-urile. Știți că am făcut un Full AMD cu R7, ar facem un Full AMD cu R5. Ok. Dacă vă place, nu uitați să dați un like, să dați subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Deci, da. Prima dată am luat un Asus Radeon RX 480 Strix Gaming. Strix-urile, în caz că nu știați, sunt cu 6% mai bune decât varianta normală și cred că sunt cu peste 10% mai bune decât Founders Edition. 8 GB de DDR5, 56 bit deja. Sistemul costă vreo 6200 de lei sau ceva de genul. Fiindcă nu m-am zgârcit la RAM și la sus, am luat sus de 6 milioane și RAM de 6 milioane, fiindcă am la 16 GB. Aș fi putut să iau ceva mai ieftinache, dar n-apar procesoare noi în fiecare zi. Practic. What the f... Ce naiba? Ok. Jesus, ce nebunie. Procesorul mijlociu cel mai slab e 1400 și 1600 cel mai bun, ăsta e 1500X. Placa de bază, veți vedea că PC-ul e mai mult thread, are și RGB, 16 GB 2400 MHz. Ăsta e al doilea cel mai vândut procesor, primul e la fel mai că de 120 GB, eu am luat pe al doilea. În următoarele PC Build 2 veți vedea acest Barracuda, dar nu acel, cum mai zicea, nu acel Western Digital Blue, fiindcă fără să mai folosesc și alte hard disk-uri, ăsta am apărut de vreo 2 luni, cred. Deci deja e pe locul 2, adică, da. Ia. Haideți, foarte bun. Da. Revenim la produs. Next, sursă cu 80 plus gold de 650 de W, să fiu sigur că ți ajunge. Știi, adică carcasa asta îmi place la nebunie. Aerocul P7C1 Black Temple Glass are LED albastru, da, alb, blu, albastru, roz, roșu ca PC-ul, portocaliu, yellow și verde și cycle, toate una după alta, și și efecte, adică breathing care se creează yellow sun, pulsating, adică să pulseze și off. Foarte tare, nu ai culori, pur și simplu ai și efecte. Chiar wow. Deci am luat și niște recei pe kit figura. De fapt erau 2 recei, nici de la asta nu am recei, fiindcă mai erau mai ieftin la 200 și ceva sau 300 de lei. Mi se pare cu un singur ventilator, practic, care să fie pe stacheta M4, fiindcă nu zic că 2 culori pe lichid pe M4. Și, da, cam puțin ce să zic. Uitați aici un exemplu. De acum un an poza, dar whatever. Cum vi se pare că arată acest PC? E minunat. Nici măcar nu cap pe asta în carcasă. Și carcasa e, nici măcar nu e întreagă. Dude. Da, whatever. Ok, sper că v-a plăcut acest episod. V-am zis ce va urma mâine cu un episod. Și apoi va mai urma, desigur, un unboxing. Și cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Nu uitați să dați like. Dacă v-a plăcut, să vă abonați dacă n-ați făcut deja. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!